Gata. Hai, mă sun, ha? Bună ziua, mă numesc Edu Adrian și suntem aici la sărbătoarea romilor, ziua de 8 aprilie, ziua internațională a romilor. Și vreau să vă prezint pe doamna Corina Iancu, care participă ca ce? Deci, scopul meu aici este să prezint Către cameră să se vadă. Scopul meu este de a prezenta un mic habitat rom. Astăzi e ziua romilor, 8 aprilie, trebuie să spunem chestia asta. Și ne-am gândit să sărbătorim în stilul nostru. Cel mai nimerit este să prezentăm din meserile tradiționale ale romilor și o expoziție cu nivelul de trai al romilor tradițional. Domnul Edu, aveți ceva de spus pe... Mulțumim organizatorilor, Adică primăria? Primăria Municipiului București, Amare Romența, Centrul Cultural al Romilor și cam atât și le urăm sărbători fericite. Pentru Show Impress ați putea să spuneți care este părerea dumneavoastră vis-a-vis de ultimul videoclip al lui Smiley? Că tot ați spus de suntem împotriva ceea ce a zis acest Chelo sau cum îl cheamă. Și eu mă mândresc că sunt brunet și totodată o să facem și noi un clip. Noi romii ne mândrim că suntem bruneți. Mulțumesc mult!